cei care împărtășesc și practică liberalismul și sunt prezenți aici, mă bucur că câțiva dintre studenții mei au vrut să vadă și altceva, și cum se lansează o carte, și cum după o muncă măcar de citit 700 de pagini, dar aminte de pus la locul lor în timpul în care au fost rostite, în timpul în care au avut impact asupra vieții sociale a României, să vorbim astăzi despre Ion Cepreteanu, despre scrierile și cuvântările sale, și îl am ca invitat de onoare pe domnul Valentin Ciucă, personalitate marcantă a culturii eșene, lucru de care puțină lume se mai preocupă, adică de cultura eșeană. Deocamdată ne ocupăm de managementul cu mititei și cu bere în timpul fleet-ului, sau așa cred că se cheamă chestia asta, pentru că nu poți face o manifestare în care spui că sunt prezenți scriitorii marcanți ai acestei țări, când cu două săptămâni înainte, la Craiova, Festivalul Mondial de Poezie aducea 45 de scriitori, printre care laureatul Premiului Nobel, președintele asesorilor Comisiei Literare a Academiei Suedeze, și care au fost prezenți în România. Măcar ca flair, așa, am fi putut ști că propunerile naționale, nominalizările pentru Premiul Nobel, nu sunt totuna cu nominalizările Comisiei Nobel. Dar nu facem din asta un mare caz, ci ne bucurăm că împreună încercăm să ne amintim că dacă cultură nu e, nimic nu e. Și că liberalismul românesc este atât de necesar, nu numai pentru că el a modificat structural evoluția României moderne, nu numai pentru că el a schimbat ideologii până atunci inconsecvente și secvențiale ale societății românești, ci a devenit parte constitutivă a României moderne. Spune undeva Călin Tăricianu, și nu știu dacă ați fost foarte atenți în programul său, că vorbim de liberalism de pe 11 iunie 1848, în momentul în care grupului de revoluționari li se alătură I.C. Bretan, când exilul cimentează principalele deveniri ideologice ale României. Când la Paris acești lideri și corifei, acele personaje multiplicatoare de conștiință care au fost și au rămas generația de la 1848, care au scris și au făcut istoria în același timp. Ei bine, alături de ei, I.C. Bretanu începe un lung drum de servire a nației române, a ideilor revoluționare care implicau liberalism. Grija pentru proprietatea privată, grija pentru creativitatea economică, industrială și agrară pe două parte. Acele intervenții cu totul și cu totul deosebite pe care le face, maestre, vă rugăm să poftiți lângă noi, domnul profesor Aldea Portensiu, alături de prietenul și omul de cuvânt Valentin Ciucă, că e mare lucru să îți ții cuvântul.
Mulțumesc că v-ați alăturat acestui moment care încearcă să aducă în atenția urbei o contribuție cât de cât elaborată asupra scrierilor și cuvântărilor lui Brăteanu, care 150 de ani au stat conservate în biblioteci. Revin la ceea ce spuneam mai înainte și la care o să-mi permit să dau un citat din Brăteanu, atât de actual, încât e cel care problematizează efortul nostru. El spune că ne plângem de criza financiară, dar nu cunoaște nimeni care e cauza ei principală. Eu spun lipsa de monedă. Cum voi să înceteze această criză când nu deschideți drumul monedei în țară? Producte avem o mulțime, dar nu le putem vinde. Cum să avem monedă dacă nu vindem nimic? Suntem acum 150 de ani. Similitudinile cu o stare a crizei pe care o parcurgem de vreo 6-7 ani încoace este aproape exemplificatoare. În acea perioadă tulbure, perioada de consolidare a statului român modern, prezența lui Ion Cebrăteanu a fost una de echilibru. Am punctat consolidarea doctrinei și studiile economice pe care le-a avut exilul de la Paris, tocmai pentru a repara o greșeală a memoriei însăși a francezilor. Ei îl condamnă la sfârșitul vieții că a fost un reprezentant al politicii lui Bismarck și al aservirii României. Este un mod mai terater de a duce vorba și de a găsi în argumentele unei politici externe ceea ce nu se înfăptuia și nu era niciodată prezent pe teritoriu și în spațiul economic românesc. Am spus acest lucru pentru că asta ține de răstălmăcirea vorbelor. Și tot pentru colegii care înfăptuiesc liberalismul la așa astăzi, am să rog Andrei să vină în cap. Am să spun câteva vorbe despre modul în care Iașul a fost, a devenit un centru al liberalismului în perioada interbelică, un fief și voi stărui asupra ceea ce numim astăzi inconsecvență. E un moment greu și pentru liberalii din Iași. Fie că sunt cei prezenți în sală, fie că sunt aiuri. Ei bine, lucrul ăsta nu este deloc nou atunci când vedem și căutăm diversificarea și diversități de opțiuni. Ei bine, în anul de grație la care ne referim, în care Iașul devine capitala liberalismului, un personaj foarte important pentru cultura română, Constantin Stere, care era membru al Partidului Țărănism, optează pentru liberalism, conduce organizația cu o mână de fier, îi se spune la sfârșit, de către Gheorghe Brăteanu, și o consolidează și o face să fie cea mai importantă organizație liberală din țară, în așa fel încât
Gheorghe Brătanu, fiul lui Ice Brătanu, ajunge președintele acestei organizații ca un semn de încredere, dar și ca un semn de continuitate și de punere în operă a ideilor liberale. Am amintit acest lucru tocmai pentru a da dreptate sintagmei antice pe care o cunoaștem cu toții, Polemos pater pantom, lupta este stăpânul lucrurilor. Sau lupta stăpânește toate lucrurile. În această devenire, efortul lui Ice Brătanu a fost acela de a-l convinge pe Stere să treacă dintr-o parte în alta și era rector universității pe acea vreme și să accepte conducerea liberală. Rezultatele au fost pe măsură. Din cele 4 colegii al Iașului la vremea aceea, 3 au fost liberali. Și vreme de aproape 8 ani, organizația devine una dintre cele mai importante din țară. Totodată aici, ia atitudine media, liberalul ca ziar, și care înlocuiește un alt cotidian eșan care se intitula Mișcare. Deci, inițial, liberalismul s-a cantonat între cele două mari doctrine care așezau începuturile ideologiilor românești, conservatorismul pe de o parte, liberalismul pe de alta, și național-țărănismul pe de altă. Iată câteva aspecte cu rolul de a vă incita și de a răsfoi o istorie și așa fragmentară pe care ne oferim unii altora, dar care am considerat că poate sta ca argument pentru ceea ce Ion Ice Brătanu a făcut o viață întreagă. Avem gândul istoricului în care spunem că dintre toți vecinii noștri, numai Marea Neagră nu ne-a luat nimic. Numai că rând pe rând obsesiile politice conjuncturale, modalitățile de rezolvare pentru perioade scurte de timp a alianțelor, a făcut ca probleme precum naționalitatea sau convocarea în divanurile ad hoc a membrilor acestor etnii conlocuitoare, cât și rolul pe care ni l-am asumat în respectarea drepturilor minorităților, îl face pe Brătanu să considere că trebuie acordat un rol important reprezentării în media a ideilor liberale. Și o face aproape cu conștient ciozitatea unui editorialist în principalele ziare care reprezentau Partidul Liberal. În același timp, el consideră că ca un adevărat mesaj către urmași, în momentul în care este înscăunat Alexandru Ion Cuzac, că trebuie rezolvate două lucruri în acel moment. Unu, al datoriilor morale și altul al datoriilor pe care țara le avea față de cei care au susținut această unitate.
Personalități importante din Iași, cum a fost Petru Poni, cum a fost Costache Negri, a fost Nicu Gane, sunt cei care îi susțin ideile, care îi sunt alături și care îl apără unii dintre ei și după moartea sa. Vă las o lectură, deci o carte care se poate deschide din când în când, pentru a afla că jertfa de gând a înaintașilor merită să fie consemnată. Și că, așa cum spunea Simeon Mehedinț într-o intervenție la Academia Română de 5 pagini despre omul de stat, referindu-se la Brăteanu, acesta trebuie să renunțe la el pentru a da dimensiunea adevărată a celorlalți. Lângă mine sunt doi foarte buni prieteni pe care i-am invitat să fie alături când această carte o punem pe masă. Pentru cei care, construind liberalismul astăzi, ar putea să mai învețe ceva din ce au făcut alții, dar cu siguranță au o datorie, în primul rând morală, de a nu-și uita părinții și de a nu face niște greșeli atât de mari încât ei să se întoarcă acolo unde sunt, adică de a nu le părăsi speranțele, ideile și chiar dacă acestea nu se pot înfăptui la un moment dat, de a le înfăptui în viitor. Tot Brăteanu, în momentul în care îl convinge Vestere să preia conducerea liberalilor la Iași, îi spune acestuia, când Stere replică, bine, dar ce facem cu solidaritatea socială? Cum vedem și vine cu experiența exilului în Siberia și vine cu experiența ideologiei socialiste care la Iași avea un făgaș bine pus la punct. Brăteanu îi spune, hai să facem acestea care sunt prioritățile dezvoltării economice unitare a țării și mai apoi să le punem în proiect pe celelalte. În două cuvinte, asta înseamnă deschiderea către ceilalți. Liberalismul nu poate să existe fără această mare deschidere și înțelegere, atât pentru ceea ce înseamnă ființa umană, cât și dezvoltarea asta. Să vedem cum sună un gând despre liberalism din afara liberalismului, pentru că numai așa putem înțelege lucrurile. Mi este foarte greu să intervin după prezentarea foarte documentată și foarte informată a prietenului Cătălin Bordeanu, pentru că lucrând la această, la reeditarea acestor discursuri parlamentare al reputatului și celebrului Ince Brăteanu, eu să-mi permite să vă adresez câteva cuvinte ca cetățean al Iașiului naturalizat și ca experienții pe care am dintr-o familie de deținuți politici, nevinovați absolut, și ca cetățean al Iașiului care mi-a dorit altceva decât acum 25 de ani. Este o experiență de viață și eu îmi cer scuze, nu știu în fața cărui din reprezentanții Partidului Liberal mă adresez în sală. Este cineva? Reformator. Poftiți? Tăricianu. Ah, domnul Tăricianu. Da. Sunt foarte multe lucruri de spus pentru că niciunul dintre cei de liberarii care sunt activi începând de la domnul Antonescu,
îl cunosc foarte bine personal, că îi ploieșteam domnul Ionescu Chintus, care este un oponent în cadrul mișcării liberale față de domnul Tăriceanu. Așa. Nu cred, am avut foarte multe semne de întrebare față ce se întâmplă în cadrul mișcării liberale, pentru că a fost frământată încă de la început, încă de la pornire, încă din anii 1990. Această mișcare liberală, vedeți, stau și mă întreb ce se întâmplă cu mișcarea liberală românească, pentru că a fost fărâmițată începând cu celebrul domn Brătianu. Moartea lui Brătianu. Nu. Vorbesc de 90 încoace. Deci eu nu vorbesc din punct de vedere istoric sau doctrinar. Mai, am să spun mai păreri de cetățean al Iașului și al României, care am fost... Și nepotul lui Gheorghe Brătianu, care a fost șeful organizației liberale Iași. Cel venit de la Paris și care a făcut dizidență în cadrul mișcării liberale. Când domnul acela era un... Brătianu în anii 90. Brătianu Cartof. Da. Care a fost, și el a fost prezentat, distorsionat. După aceea, toate cele mișcări, Aripa Tânără și așa mai departe. La ora actuală, ceea ce constatăm că niciunul din partidele sau candidații care sunt în lupta pentru ocuparea fotolului de președinte al României nu prezintă o doctrină și caută să cârpească niște probleme nesfârșite care ne fărâmă de 25 de ani societatea și viața economică a României. La un moment dat, este opinia mea de om care a stat paralel cu viața politică, deși aș fi vrut să mă angajez la un moment dat, am văzut că domnul Antonescu, nu cred că poate să fie numit un reprezentant, un urmaș ai Brătienilor. Foarte puțin din liberalii care au activat, cel puțin pe posturile de televiziune, unde există o întreagă mafie economică, politică, a serviciilor care au grijă de siguranța statului român. Și a candidaților. Care este evident, este absolut, pentru cine gândește, cine are experiență de viață, vede că ceva nu este în regulă. Au avut acces la exprimarea unor puncte de vedere. Dintr-o dată se vede că mass media este clientelar, este rezultatul unor mașinațiuni subterane pe care noi, care mergem să votăm, nu suntem conștienți, deși avem părere, ne dăm cu părerea, ne informăm, dorim să fie bine pentru România, nu le cunoaștem și ne aflăm în treabă. Ce suntem noi aici? Noi suntem acum niște visători. Noi suntem visători pentru că lucrurile sunt aranjate în subteran foarte bine. Ceea ce este surprinzător într-un centru universitar cu o anumită tradiție politică, de mișcarea liberală, din Iași trebuia să pomenim întâi de Ion Creangă, care era singurul liberal, dăscălimea ieșeană era liberală, și Mihail Cogălnicianu. Deci ăștia sunt primii pionieri ai mișcării liberale din Iași, care erau în dizidență din punct de vedere politic cu conservatorii, care erau preponderenți inițial la 100 și ceva de ani. Revenind la zilele noastre, stăm și ne întrebăm, un Iași universitar cu un tineret care toate formațiunile politice spune tineretul trebuie ajutat, trebuie dat casă, trebuie dat buze, trebuie dat drepturi, trebuie făcut cu tare, uitați-vă că nu există. A fost o epocă în care mișcarea universitară, mișcarea studențească reprezenta o forță politică în România. Chiar dacă era legionară, într-o anumită conjunctură, chiar dacă era liberală sau de altă culoare democratică. Pe tineretul nostru nu-l interesează decât beneficii, este timorată, să treacă mai ușor prin facultate, să capete o diplomă fără să o justifice din punct de vedere profesional. Și suntem noi câțiva naivi aici care credem că putem face ceva pentru Iași și pentru
să zicem, ideile de liberale în acest context de totală neangajare doctrinară. Niciun în celălalt, nu le, uite, spomeni sociale câte vreți, pensii mai mari, burse pentru studenți, ajutoare pentru familiile neajutorate, meditații pentru cei care nu sunt chemați să termină un bacalaureat și care să reprezinte mai departe România, dintr-un anumit punct de vedere. Și ceea ce constat, pentru că să vă fac o destinuire, în 1990-91, în naivitatea mea am vrut să inițiez Partidul Conservator. Și vă rog să vă credeți că am citit toate discursurile parlamentare. Nu a lui Bătianu, nu le-am găsit. Le-am găsit al lui Marghiloman, am găsit al lui Petre Carp, etc. Nu are rost. Și acolo era o serie de învățăminte extraordinare pe care politicienii noștri le desconsideră, le neglijează absolut cu serenitate, pentru că practic există niște mecanisme subterane care dirigează Partidul Social Democrat, Partidul Conservator a apărut mult mai târziu de cineva care poate nu era îndreptățit să înființeze Partidul Conservator. Eu personal, căutând să inițiez Partidul Conservator în 90, l-am căutat pe stâlp nepotului Petre Carp. Și mi-a apărut un ingineraj de 1,5 m, brunet și foarte activ, în care, vorbindu-i de ce obligație morală are, că este un urmaș al lui Petre Carp, Petre Carp, știți, într-o perioadă a reprezentat opoziția față de forțe de Casa Regală și față de mișcarea liberală. Dar într-o țară în care nu există o opoziție puternică, politica este asta care o vedem acum. Iar dacă opoziția sau mișcarea politică este clientelară, ne înțelegem acum, câștigați voi, acum câștigăm noi și ne rezolvăm interesele și trecem de la un partid la altul, vă dați seama că există lipsă de educație politică, lipsă de patriotism, lipsă de conștiință națională, există un fel de perversitate, nu de perversitate, că perversitatea ar putea să aibă și calități în momentul când este la un nivel. Există un fel de prostituție. Există un fel de prostituție. Sigur, în anumite conjuncturi, nu? Și Constantin Stere, la un moment dat, a venit cu... era cu Partidul Țărănesc, sigur, că avea o bârșie dintr-o familie bogată, cu proprietăți și care apăra drepturile țăranilor, după care, venind în contact aici, preluând conducerea Vieții Românești, la sugestia lui Brăileanu. Da. Așa e? Da. Vă dați seama, n-are nicio legătură neurochirurgia cu ce vă spun eu. Dar se pare că e adevărat. Da, de asta v-am invitat. Da. Ei, după aceea am văzut ce se întâmplă. Am văzut ce se întâmplă. Și atunci asta ar fi o carte, o lucrare, o carte. Ar fi o lucrare pe care toți vedem ce se întâmplă. Cine conduce, are președinția Consiliului Județene, cine este în Parlament, niște oameni care nu interesează decât interesul personal să servească, să parvină, să facă afaceri, iar celebru citat al lui Barbu Știrbei, nimic pentru noi, totul pentru țară, preluat după aceea și de Carol I, nu interesează pe nimeni. Nu interesează pe nimeni. Ce să vă spun, cartea este extraordinar de binevenită. O leacă cam târziu pentru viața politică românească. Sigur, noi de la Iași ne auzim foarte greu. Noi ieșeni, naturali, născuți în Iași sau naturalizați cum sunt eu, am constatat întotdeauna că Iași nu are nicio voce. Nu are niciun punct de vedere, cu jene un punct de vedere, s-au susținut cât a putut pe linia politică care a fost atunci la putere, să spună ceva pentru viața politică românească. Dar noi ieșenii nu facem decât să ridicăm voturi, să plătim impozite și să nu avem niciun punct de vedere. A fost o mișcare acum la început, dar și aia, puținii liberali ai noștri, au ajuns în altă parte sau dacă ai ajuns în Parlament, au dispărut după aceea.
Eu am încercat să mă fac auzit așa de proprie inițiativă, neavând ce face după aceea, mi-am dat seama. Dom'le, să mai avem și noi un punct de vedere ieșenii, să am încercat să iau să discut și să atrag atenția domnilor de la televiziune ieșeană. Dar am avut impresia că cei de la televiziunea ieșeană urmăresc să-și păzească postul de funcțiile importante de la televiziune. Nu se exprimă un punct de politică Iașu, intelectualitatea ieșeană are un punct, intelectualitatea adevărată. Adică intelectual nu înseamnă să fii numai profesor universitar. Intelectual înseamnă să ai și un punct de vedere, să fii o conștiință socială, să vrei să faci ceva. Nu? Mulți dintre noi, incluzându-mă și eu, am trăit bine și înainte de 89, că am muncit acceptând niște lucruri, am trăit bine și după 89, în continuare continuăm să muncim. Dar asta nu înseamnă că, uitându-ne din prejur, ne place ce se întâmplă. Personal dezamăgit că nu există. Dacă ești profesor universitar și te lupți cu confratele mai tineri care vrea să ajungă conferențiar sau șef de lucruri, nu înseamnă că faci ceva pentru ei. Nu există. Am încercat să fac niște intervenții absolut liberale în cadrul Alianței Civice. La Alianța Civică, ca să aibă un punct de vedere cu viața Iașului, cu viața universitară a Iașului, cu viața socială a Iașului, nu avem și nimic. Au apărut acolo trei universitari plictisiți care s-au bucurat că au o funcție în Alianța Civică și care toate forțele politice vorbesc, amintesc că invoc această o chestie care de fapt nu există, ca să lase așa spoială de democrație. Iarăși am fost surprins că mișcarea liberală într-un centru universitar este reprezentată de noi, de cei mai străduciți universitarii noștri. Iar cu universitarii noștri care fac politică nu sunt de cea mai bună calitate. Ce e de făcut? Să ne trezim, nu? Însuși, imnul României, Deșteaptă-te române, în conjunctura actuală, îmbrățișează niște fiori, că se cântă de 100 și ceva de ani și noi tot nu ne deșteptăm. Nu? Eu, dacă aș fi, să zicem, liberal, aș invoca, sigur, între alte slogane, a spus, fraților, gândiți-vă bine ce votați. Că acum 25 de ani, nu știu dacă am gândit bine ce am votat. Și după 25 de ani, nu asta ne-am dorit acum 25 de ani. Cum? Nu mai apucam să votăm după 25 de ani. Nu, dar un american, nu știu dacă cumva greșesc și ai să mă corectez că ești mai specialist, că ești în problemă, a spus, cred că Mark Twain, că dacă votul nostru a schimbat ceva, nu am mai avea dreptul să votăm. Sigur. Nu ne-am gândit la chestia asta. Dar era ziarist pe vremea. Indiferent, dar nu știu cum dracu americanii ăștia întotdeauna când avem, când se pune problema că avem obligații, ne gândim la americani. Dacă ne avem voie, când ne punem problema ce trebuie să facem și ce drepturi avem, suntem, nu știm ce suntem. Știți? De-aia m-am sculat și eu în picioare, pentru că auzindu-le toate relele așa, e bine ca toate relele să le primești în picioare, să nu cumva să le lași să te copleșească. Însă bucuria mea este că, de fapt, nu vă întrerup decât o secundă. Este nemulțumirea mea de cetățean al Iașului. Este un alt fel de dialog necesar pentru toți cei care au făcut sau vor să facă politică în această urmă. Și care pot să facă politică. Și care pot. Aici este toată problema. Că nu toți care vrem să facem politică. Iartă-mă că intervin. Da. Eu întotdeauna am încurcat, am venit cu idei de-astea. Da, sigur că. Da. Eu mulțumesc pentru că în momentul în care nu ai niciun punct de vedere care să nu coincidă cu al tău, înseamnă că s-ar putea să nu ai niciun punct de vedere. Și, ba mai mult, gândul mă duce la ceea ce spunea un mare apărător al drepturilor omului, Mahatma Gandhi,
Și anume că am bucuria că stăm de vorbă și mă pot contrazice. Pentru că dacă nu mai putea contrazice, n-aș fi sigur că ești viu. O secundă. Ne înscriem pe aceeași linie și acum, foarte târziu, după 25 de ani, ne aducem aminte de domnul Rațiu, care a spus, vă promit că voi lupta cu ultimile forțe ca să ai dreptul să nu fii de acord cu mine. Da. Sau tot celebrul Marcoan a spus, când doi oameni se înțeleg, ori sunt întâmpiți, ori gândesc cu rândul. Da, deci e o problemă. Și mai sunt pe linia asta foarte multe lucruri. Sau răspunsul lui Maniu la procesul Marii Trădări Naționale, când după ce a intervenit Antonescu în apărarea lui și i-a dins o mână, președintele tribunalului a spus, domnule Maniu, dar ați fost adversari politici, l-ați combătut pe Antonescu în ultimii 2-3 ani, în timpul care a fost la putere, la care Maniu i-a spus, domnule președinte, noi nu suntem canibali, suntem adversari politici. Deci, la ora actuală, logic, dacă avem bun simț și nu ne lăsăm manevrați de forțe care sunt, după mine, antinaționale și antiromânești, și care nu doresc decât să par vină, eu zic că suntem sub ocupație românească neocomunistă. Mă iertați duritatea, dar am mai spus 22 ori în diverse prejurări. Trebuie să avem un punct de vedere. Nu se poate să ne lăsăm așa în continuare. Ne lăsăm pentru că practic suntem, noi votăm, nu știm ce votăm, nu suntem siguri ce votăm, voturile le numără cine trebuie și rezultatul probabil se află undeva în afara țării. Nu trebuie să avem o mândrie. Sloganul că sunt mândru că sunt român, cu șomaj, cu analfabetism, cu corupție până la capăt, sunt emisiunile astea, cine a urmărit programul Digi24, eu sunt un fan Emil Hurezean, să vede ce înseamnă România curată. Dar bine, fraților, ar trebui să treacă 25 de ani ca să vedeți că într-o țară cu potențial agricol, fabrica de tractoare a fost făcută praf, într-o țară cu mare potențial agricol pe care îl cântăm, noi nu avem specialiști tehnicieni care să mânem un tractor. Eu trăiesc aventura unei mici ferme în care eu ar cu niște tractoriști amatori și mă lupt de jur împrejur să descopăr un tractorist care știe să umble la tractor, să nu-mi lase tractorul în câmp, că nu știe ce a făcut. Și nu există. Păi ce fel de conducere avem? Într-o țară în care președintele nu se înțelege cu primul ministru. Nu vă spun ce vocabular. Politică murdară, minte cu nerușinare. Cel mai elegant politician al nostru este domnul Tăriceanu, sigur, care a înghețit șuturi cât în cape, dar de foarte puține ori l-am auzit folosind un vocabular nepotrivit pentru un demnitar care să reprezinte România. Pe momentul când mă cer în Parlament, mă cer la televizor, îmi adresez invective și înseamnă că România a ajuns de râsul curcilor. Nu? Deci eu îmi cer scuze. Dorința domnului Bordeanu a fost să ne țin la un nivel academic, să prezentăm o lecție de ce înseamnă parlamentarism. Viața nu e o academie, viața e o academie a suferinței. Povestea este că dumneavoastră chiar în viața privată aveți o suferință liberală, că aveți o atitudine liberală față de proprietate, de toate celelalte, care nu se poate împlini. Nu, să sperăm că o să se împlinească în viitor. Nu, să nu fim naivi, pentru că vedeți cine luptă. Noi venim acum să ne plângem unul pe umărul celuilalt. Noi nu venim să discutăm, deci eu îmi cer scuze că ai venit cu o chestie foarte frumoasă, academică, ai venit documentat, iar eu vin cu nemulțumirile unui român care s-ar dori european, dar e cu pantalonii rupți în fund și la coada mesei. Nu? Care dintre politicienii care au venit să câștige voturi și au pus problema în felul ăsta? Nu? Dacă eu ies acum în stradă și facem un sondaj adevărat la studenții
mai mult sau mai puțin cochez după stradă, țineți minte că avem probleme de conștiință națională îngrozitoare. Nu? Nu ne interesează cât bursa, nota, să luăm examen și câțiva care chiar vor să facă ceva și după ce își iau o diplomă cu adevărat, n-are ce să facă cu ea. Nu, este suferința liberală, este suferința bunului simț a unui om care dorește ca România să meargă într-altă direcție și să ajungă în altundeva. Nu să stea toată ziua cu mâna întinsă. Vreau să știu și eu, domnul prim-ministru Săcu împrumută în fiecare lună bani ca să-și plătească lumina și energia electrică? Nu, ia de la casierie. Ia de la casierie, da. Dar România de ce a ajuns în halul ăsta? Păi România a ajuns tot o casierie. Dar nu toată România este prim-ministru, știți? Sau știți bancul, ce face un român când se termină banii? Schimbă 100 de euro. Păi nu se poate așa. Asta e o glumă. Da. E o glumă. Mulțumesc, mulțumesc că ați întors cu aia. Nu, dar ce se întâmplă? Zeflemeaua românească este aia? Este aceea care ne macină mersul frumos al lucrurilor. Iar întotdeauna când discutăm o chestiune importantă despre cum să găsim o soluție, că o problemă economică sau socială a unei țări poate să aibă o soluție liberală, o soluție comunistă, o soluție conservatoare, o soluție democrată. Dar noi nu aplicăm niciodată în aceste soluții. Pentru că nu ne conduc niște oameni care, precum celebrul Cato venea în Parlament, în Senatul Roman de la Coarnele Brucului. Noi venim cu tot felul de parveniți. Dom'le, te-am plictisit? Probabil cum a ta aștepți o bursă mai mare. Are întâlnire, are. Da. Nu, că e mai tânăr așa. Și atunci nu plictisim de ce nu poate să beneficieze când termină facultatea, nici de un post, nici de un salariu cum se cade. Așteaptă să vină de la Moș Crăciun. Doctore, lasă-mă și lasă-mă. Mulțumim tare mult. Eu vorbesc... Auzi, despre mine se spune că vorbesc foarte mult. Ei, domnul doctor mă bate la ușor. Nu, niciun fel. Sunt niște ofuri, iată-mă. Întotdeauna ai fost drăguț și m-ai susținut și m-ai și corectat în particular. Eu te recunosc de maestru. Așa, dar ca orice om care am trăit cu picioarele în realitate și... Să nu spunem toate oforile odată, că... Nu, dar noi ne plângem unul pe umeri, unul cu umerul altuia. Așa este. Nu? Și eu îmi cer scuze față de select auditoriu care a venit să audă ceva despre lucrarea, gestul foarte frumos pe care l-ai făcut, despre discursurile parlamentare ale Brădianului, care îți de învățăminte, dar vreau să știu câți din liberali le-au citit sau să le citească. Cei care sunt la putere sau care vor să facă politică, nu fac niciun. Da. Contraziceți-mă. Aveți cuvântul mai este iertare. Dar dacă o parte, 50% îmi dai de plin. Că nu bat când e. Există în lumea în care trăim noi acest mod de a fi moderator. N-am avut nicio șansă, după cum ați observat. Dar voi spune foarte puține lucruri. Unul dintre ele este legat de un adagiu al lui George Călinescu, care spunea la Iași că în momentul în care în oraș apare o carte, trebuie să arborăm steaguri. E bine, cum vedeți, nu se întâmplă lucrurile acestea și eu cred că este un lucru rău. Pentru că o carte ne duce cu adevărat către profunzime, către lumină, către lucrurile care, într-un fel, ne unește. Eu mă gândesc tot timpul cu mare grijă că ne împrietenim ușor, dar ne despărțim și mai ușor. Nu avem consecvența unui sentiment pe care să ne-l asumăm în toate planurile și în urma cărora să rezulte, să zicem, ceea ce se numește cu adevărat o comunitate. Avem o identitate care ne este scrisă prin buletine, dar în profunzimea ființei noastre câteodată găsim derapaje impardonabile. România de azi cred că nu și-a găsit încă sensul și drumul pe care trebuie urmat, întrucât practic fiecare român este un prim-ministru. Și fiecare are ideile lui, are, eu știu, derapajele lui. Și în felul acesta, totuși, în loc să realizăm acea comunitate, acea
formă puternică în care să ne dea un sens, să avem o speranță. Care este speranța? Dar sigur că vrem să trăim cât mai mult, să trăim cât mai bine. Dar asta ține mai degrabă de retorică decât de realitatea imediată. Sunt ca om aruncat în radio, la televiziune și cu Cătălin, ca să spun așa, colaborator bun, vreme vreo 15 ani când am fost directorul radioului și încercam cu o generozitate firească, nu forțată, nu neapărat de ieșit așa în stradă și să spui mereu că eu am făcut lucrul acesta, încercând să așezăm lucrurile într-o matcă. Dacă am încercat să definim care este așteptarea noastră, ea poate veni acum sau poate nu să vină niciodată, dar noi trebuie totuși să încercăm să ne mișcăm, pentru că un derapaj din ăsta în care să te abandonezi, să renunți la lucrurile astea și, cum spunea cineva, a visa pozitiv este un lucru aproape divin. Trebuie să ne reconstruim, să ne reconstituim o identitate. Suntem atât de diferiți și în diferențele astea se află, aș spune eu, un drăgușor care tot timpul ne pune la treabă. Eu am visat întotdeauna că există loc pentru toți, pentru absolut toți dintre noi, fiecare cu apetitul lui, cu acele calități care îl definește și dă o personalitate. Dar până la urmă, această nevoie de comunicare cu ceilalți adevărată, nu numai mimată, că așa, mă rog, sunt oameni care știu... Da, absolut, există, sigur, actori de tot felul. E bine să reinventăm un mod de a fi în lume. E o utopie, în mod evident, vă dați seama că nu se poate realiza așa ceva, dar măcar visătorii, cât sunt ei, poeții și oamenii care încearcă să lase o urmă, o amprentă, care să fie un posibil model, să fie sau un început de o direcție nouă prin care să reașezăm lucrurile într-o matcă. Sigur că cu cât trece timpul și îmbătrânim și noi, devenim mai cârcotași, ca să zic așa, și suntem nemulțumiți de ceea ce fac cei de acum, crezând că noi am făcut totul foarte bine altă dată.